Dom'le, pe noi ne-a distrus șmecheria. Taxa auto sub masca luptei împotriva poluării. Guvernul vrea să introducă din 2026 o nouă taxă auto, așa zisa taxă de poluare. În realitate, această măsură nu are nicio legătură cu protecția mediului. Poluarea reală este direct proporțională cu consumul de combustibil și norma de poluare a autovehiculului. Carburantul are deja acciză. Statul ne taxează deja, în funcție de cât poluăm, prin prețul fiecărui litru de combustibil. Cu toate acestea, guvernanții inventează criterii absurde, precum vechimea mașinii și capacitatea cilindrică. Cu alte cuvinte, dacă ai o mașină mai veche, chiar dacă nu circuli cu ea, trebuie să plătești. Asta nu este o taxă de mediu, e doar o nouă metodă de a stoarce bani din buzunarele oamenilor. Dacă guvernul ar fi interesat de reducerea poluării, ar taxa direct consumul de combustibil raportat la norma de poluare. Dar nu fac asta. Ei preferă să lovească în cei cu venituri mici și mijlocii, care nu își permit o mașină nouă și sunt nevoiți să circule cu una mai veche. Cine sunt cei mai afectați? Oamenii care muncesc din greu și care nu au luxul unui program de doar 8 ore și un salariu gras de bugetar. În loc să combată poluarea, această taxă adâncește inechitățile sociale. Mai mult, noi deja plătim o taxă de poluare, acciza pe carburant. Știi cât din prețul unui litru de benzină sau motorină ajunge la stat? Răspuns corect? Peste 50%. Cu alte cuvinte, de fiecare dată când alimentăm, plătim deja pentru poluare. Acum vor să ne taxeze din nou cu o taxă peste o taxă. Asta nu protejează mediul, ci doar sărăcește populația, în timp ce guvernanții își asigură banii pentru propriile privilegii. În realitate, vorbim despre o dublă impunere interzisă de legislația Uniunii Europene. Noi deja achităm această taxă prin acciza la carburant. De ce să fim taxați din nou doar pentru că deținem o mașină? Dacă ar fi o măsură corectă, nu ar duce la o astfel de suprataxare mascată, care nu face decât să jefuiască cetățenii. Și încă ceva. O taxă de poluare echitabilă ar trebui să țină cont de câți kilometri parcurge fiecare mașină. Dar nu. Ei taxează cilindreia și vechimea, ceea ce e complet absurd. Un motor care stă parcat, fie el mare sau vechi, nu poluează mai mult decât o mașină nouă, cu motor mic, care circulă zilnic. Dar pe guvernanți nu interesează logica, ci doar banii. Dacă ai o mașină veche sau cu motor mare, vei plăti chiar dacă nu circuli deloc. Există deja impozit diferențiat pe cilindreie. Poluarea reală este dată de utilizare, nu doar de vechimea mașinii. Un motor mic, neîntreținut, poate polua mai mult decât o mașină veche cu cilindreie mare, dar bine întreținută și folosită rar. Adevărul e simplu. Această taxă nu are nimic de a face cu protecția mediului. Este doar o nouă metodă prin care statul vrea să fure și mai mulți bani de la cetățeni. Aceste abuzuri trebuie oprite. Poluarea reală trebuie calculată corect, ținând cont inclusiv de amprenta de carbon a fabricării mașinii și a pieselor de schimb. Dar pentru a face asta, trebuie să fii corect.